mințind că vei uita. Am fost eu singur, un mic taifun ce l-ai mișcat cu o singură suflare, ușor, ca niște ramuri de alun. Încerc să te numesc uitare. Un singur lucru nu mi-ai spus, până să mă rogi să fiu uitare. În mintea ta eu am apus sau te gândești cu ezitare la ce-am fost eu, la ce-am fost noi, la ce am fi putut să fim? M-ai aruncat ca pe gunoi. Ce-ar fi putut să fie? Nu mai știm. Mi-ai spus să uit că ai fost a mea iubită. Nu e ușor, dar voi uita atunci când tu, de mult orbită, că a fost iubire, vei nega. Și printre lacrimi grele de cristal, voi plânge lacrimi sângerii și, transformându-mi-le în opal, voi plânge fără ca să știi de mai uitat sau numai te-ai mințit.